Una dintre cele mai ample investiții pe litoralul românesc, un proiect de 430 de milioane de lei care schimbă complet fața plajelor în Eforie Sud, s-a blocat din cauza birocrației. O corabie misterioasă descoperită în adâncuri i-a oprit pe muncitorii de la înisipări, iar acum așteaptă avize din partea Ministerului Culturii. Epava, despre care se tot discută, este la ora actuală sub apă, de la limita nisipului pe care o vedeți acolo, încă vreo 10-15 metri în larg. Pentru epavă, estimată că având o vechime de aproape 200 de ani, ar fi nevoie de un arheolog scafandru care să o expertizeze, dar România nu are așa ceva. Constructorul a propus să o înglobeze în noua plajă și apoi să fie cercetată mai ușor de pe uscat. Așteptăm o reacție din partea Ministerului Culturii, care în decembrie 2022, cu 2 ani întârziere, ne-a cerut o propunere de lucrări de cercetare arheologică prin acoperirea inițială a epavei cu nisip și escavare ulterioară de pe uscat. Beneficiarul plajelor lărgite este Compania Apele Române, care așteaptă după același minister ca să-și dea avizul. Deocamdată trimite hârtii oficiale la București, dar o decizie trebuie luată rapid, pentru că banii europeni cu care lărgim plajele sunt în pericol. 30 decembrie 2023, din cunoștințele mele, este data limită de posibilitate a finanțării cu fonduri europene pentru acest proiect. Plaja din Eforie e împărțită pe sectoare. Toate sunt gata, în afară de cel din fața epavei scufundate. Chiar mă întrebam, dar mă gândeam că au lăsat-o special și o nivelează la vară. Nu știam de existența corăbiei. Va trebui să fie gata până la vară, pentru că e o diferență care ar încurca pentru un turism normal. Dacă nu va fi gata până la începutul verii, lucrările vor fi înghețate.